ajuns la turul spre Mount Fiji. Fuji. Ok. Am bucuit cu Get Your Guide. Stai că nu merg, stai că nu pot să crezi că... Stai. Gata, așa. Așa, suntem în autobuz, mergem să vedem Mount Fuji și am bucuit cu Get Your Guide for Must-See Attractions. Turul suna foarte fain și încă sună foarte fain, nu știm cum o să fie, dar tocmai ne uitam că nu mi-am uitat cât de lung o să fie și sunt 10 ore, dar am crezut că sunt 10 ore fără drum. Facem 2 ore jumătate până acolo, 2 ore tot. Restul să vezi încă 4 locuri, în orașul, satul, pot să alergăm pe să vedem. Avem și lunch. Și including lunch. Și Alex zicea că including lunch. Da, mă, da, including lunch 8 ore. Nu, 10 ore. Păi, Fără lunch tot 10 ore. fără lunch? Tu știi, băgă pe cât invers sau? Pe cât lunch. Deci, da, este cu lunch. O să vă spunem dacă se merită să iei cu lunch sau nu. În 2 variante fără lunch, atunci te ții pe acolo să vă spun pentru ceva de mâncare, mă gândesc. Sau including lunch îți dau ei. Acum nu știu care e mai avantajos, s-ar putea să pierzi mai mult timp să te plimbi pe acolo să-ți cauți la mâncare, decât dacă îți dau ei direct. Și asta e o idee, dar și fiind o zi întreagă, că plecarea la 8 dimineața, acum, în fine, am alergat până aici, că noi niciodată nu ne trezim la timp. Niciodată noi nu trezim la timp. Că niciodată nu reușim să ieșim din stațiile de metro cum trebuie. O chestie foarte importantă în Japonia. Nu mi-am dat seama de fapt cât de strictă este chestia asta. Și este punctualitatea cu care eu am o mare problemă. Nu că nu sunt punctual și că sunt prea punctual. Mă stresez dacă întârzi și 2 minute. După cum am auzit pe la ghid turistic, șoferul nu va aștepta pe nimeni, inclusiv pe ghid turistic. Adică până și ghid turistic, dacă întârzi, șoferul va pleca. Aici au o regulă foarte strictă, ore de lucru foarte stricte și nu au voie să conducă mai mult de 10 ore. Da, iar el nu va conduce mai mult de 10 ore. Da, și atunci totul este la minut. Foarte interesant. E foarte scary. Sperăm să nu pierdem. Și am plecat spre muntele Fuji. Mergem să vizităm faimosul, iconicul munte vulcanic din Japonia, și anume muntele Fuji. Se pare că ne-au adus mare noroc predicțiile din Tokyo, care le-am luat de peste tot. Cei drept am luat cam multe, dar am prins o vreme superbă. Se pare că este senin, deci ne îndreptăm cu încredere. Gata, nu mai filmez. Ping! Deci, acum punem microfonul că nu se aude, stai. Deci, gata, nu mai filmez. Câteva secunde mai târziu. Mergem într-un loc desprins de poveste mai întâi. Un tablou tradițional japonez, și anume satul Saiko Yashi no Sato Nenba. E un mic sat reconstruit în stil tradițional, situat chiar lângă lacul Saiko, la poalele muntelui Fuji. Aici parcă stă timpul în loc și te cuprinde așa o liniște. Deși am avut destul timp să intrăm în toate căsuțele, în toate cele, cred că sunt 20 sau 22, dar am intrat doar în 4-5, nu am reușit să le vizităm pe toate, pentru că este pe fugă acest trip, cum ziceam, dar vizita a fost suficientă cât să te cuprindă farmecul locului. Prima oprire a fost și la această casă cu un șemineu tradițional. În trecut aici se gătea, se bea ceai, se povestea, iar fumul proteja acoperișul de insecte. Atmosfera caldă și mirosul de lemn ars creează o liniște aparte. Se numește Irori. Toată familia se strângea aici și era numită inima casei. Apoi am intrat în Seseraji-ya, casa cu numărul 6, un spațiu liniștit, cu suveniruri lucrate manual, poți găsi obiecte de ceramică, hârtie washi, accesorii inspirate în tablouri tradiționale japoneze. Totul este lucrat cu grijă, ca de obicei, o atenție
la detalii deosebită, dar cel mai mult mi-a tăiat respirația casa Miharashi-ya, casa numărul 11. Acolo am avut parte de o priveliște pictată, literalmente. Ferestrele deschid cadrul direct spre Fuji-san, iar în ziua în care am fost, cerul fiind senin, cu câteva flori de sakura rămase, care încă rezistau vântului de primăvară, am creat așa un cadru magic, pot să spun. Chiar dacă am explorat doar o parte mică din sat, îți pot spune că sunt o mulțime de alte case interesante, de la magazine cu tămâie naturale și suveniri artizanale, ateliere de pictură, de mătase, îmbrăcăminte tradițională, poți chiar să îmbraci un kimono sau yukata și să te plimbi printre căsuțe pentru fotografii de poveste. De recomandat, mai ales dacă veniți în sezonul cireșilor înfloriți, cred că este super. Satul e destul de mare, iar traseul în sine este plăcut, cu alei largi, e un aer curat, e multă vegetație, era destul de multă lume aici, dar spațiul este bine organizat și nu se simte deloc aglomerat. Ai loc să te bucuri cumva de fiecare colțișor, să faci poze, să faci tot ceea ce îți dorești în funcție de timpul pe care îl ai. Noi am fost în off-season, dar am avut norocul că prindem și ultimele flori de sakura, așa, combinație între căsuțe tradiționale cu rozul pal, cu fuji pe fundal. E ceva extraordinar, ceva ce nu am mai simțit. Dacă ajungeți în zona celor 5 lacuri de la Fuji, că asta este traseul, puneți pe listă și acest sat muzeu în aer liber, o fereastră către viața rurală japoneză. E un loc unde chiar poți să simți Japonia veche în toată splendoarea ei. Ok, am ajuns și la lacul Kawaguchi, în zona Oishi Park. Aici am avut o scurtă oprire, am petrecut jumătate din acest timp pentru suveniruri. Chiar și în grabă, priveliștea a fost incredibilă, incredibilă. Este cel mai aproape punct de unde poți să vezi Mount Fuji. Lacul e calm, florile în față, cu Fuji-san pe fundal, o imagine perfectă, efectiv. A fost atât de frumos că am și uitat să filmăm parcul, dar cred că e ok să trăiești momentul fără cameră câteodată. Lake Kawaguchi este un cele 5 lacuri Fuji și poate cel mai accesibil dintre ele. E faimos pentru reflexia perfectă a muntelui Fuji în zilele senine. O imagine care pare pictată, dar cât se poate de reală. Ok, let's go! Am ajuns și la Arakura Fuji Sengen Shrine. Dacă ajungeți în Japonia și aveți în plan să vedeți muntele Fuji într-un cadru de poveste, atunci acest shrine este un loc de neratat. Este imaginea clasică din toate vederile și postele de pe Instagram, de pe social media, pagoda roșie, Fuji în fundal și dacă aveți noroc și sakura înflorită, e superb. Drumul până sus nu e tocmai ușor. Sunt 398 de trepte până la platforma de observație, acolo la observatorii deck, și până la sanctuarul principal. Mai poți, Ralu? Hai, mai puțin. Priveliștea care te așteaptă este
superb, merită fiecare pas. Fiecare pauză e o ocazie să te uiți în spate, să vezi cum orașul se micșorează, iar Fuji devine tot mai impunător. Sakurai în sine are o istorie veche, de peste 1000 de ani, datează din secolul al VIII-lea și este dedicat zeiței Konohana Sakuya, considerată protectoarea muntelui Fuji și simbol al frumuseții trecătoare, precum florile de cireș. Totuși, trebuie să știți că locul este extrem de popular. E genul de atracție turistică care atrage mulțimi, iar ales în sezonul Sakura face și mai dificilă această urcare. Atmosfera e mai degrabă una pe repede înainte, toți încearcă să prindă fotografia perfectă, dar rare ori apucă să rămână în liniște acolo. Ne-am urcat, am admirat, am făcut rapid niște poze și gata. Nu e genul de loc unde să stai, să contempli în tihnă, fără îndoială. Este o imagine iconică a Japoniei, un must-see, dar așa, rapidă. Dacă plănuiți o vizită, încercați să ajungeți cât mai repede dimineața, mai ales dacă mergeți pe cont propriu și luați o mașină. Veți împărți experiența cu sute de alți turiști grăbiți. Dacă nu, cu toate acestea, chiar și în aglomerație, e imposibil să nu rămâi impresionat de acest contrast între arhitectură tradițională și măreția muntelui. E superb, dar e extrem de aglomerat, extrem, te împingi pentru o poză. Foarte frumos. Priveliște foarte frumoasă. Da. În același timp Foarte obositor acest și foarte plin. trip, foarte plin, stai la coadă pentru orice poză. E om lângă om peste tot, dar reușești să faci niște poze bune și așa. Dar priveliștea e Ce e fain e că superbă. poți să îți treptele pe care urci și dacă vrei poți să cobori pe cărăruță, pe care stăm noi acum. Cărăruță. Cărăruță. Și e mai ok, că nu e chiar așa înghesuit la plecare. Da. E mai bine și e și parcă e și mai răcoare, că parcă Cobor pe mai treptele alea te coci. Da. Și atât. Rectific, nu e cărare, e stradă aparent. Nu știu unde duce. N-ar duce undeva. Cred că e prima sticlă în care am găsit-o. Prima. Una. În 3 zile de plimbat peste tot. Ok, aceasta este faimoasa stradă dreaptă, care apare muntele în spate, se vede superb, orașul pare chiar interesant de vizitat și nu foarte turistic. Noi trebuia să oprim și aici, așa scrie în itinerariu, dar aparent nu am oprit, doar am trecut prin el. Este orașul Fujiyoshida în Yamanashi. Oshino Haka este un mic sat tradițional, un alt sat tradițional, renumit pentru cele 8 izvoare sacre, formate din apele topite ale muntelui. Apa este filtrată natural timp de zeci de ani prin straturile vulcanice, ceea ce face extrem de pură. Se spune că dacă bei apă de aici, vei avea noroc și sănătate, nu doar pentru că e limpede și rece, ci pentru că e considerată sacră. Venind direct din inima muntelui Fuji, noi am băut și, sincer, avea un gust special. Clar rece, dar aproape că îți limpezește gândurile. Pot zic așa, ca apa din izvora noastră. Pe lângă frumusețea naturală, satul este plin de căsuțe tradiționale, de iazuri cu pești, coi și o atmosferă de poveste. Dar cea mai mare surpriză de acolo sunt suvenirurile. Tot ce n-am găsit în magazinele anterioare am găsit aici. Artizanal local, snacks-uri, ceramică, mătase, bijuterii, tot ce vrei. Deci, sincer, se merită să lăsați parte de suveniruri pentru acest loc. Dar, again, este extrem de aglomerat.
ne-am dat seama că nu trebuia să ne pierde timpul. Dincolo și aici era tot ce ne trebuia. E ceva special, ne-a cumpărat direct de la localnici, într-un cadru atât de autentic. Oshino Hakai nu e doar un loc frumos, e o combinație rară între natură, spiritualitate și, din nou, tradiție japoneză. Dacă ajungeți în zona Fuji, opriți-vă și aici, beți apă, luați un suvenir și bucurați-vă de o înghețată bună, de tot. Peste tot poți să mănânci înghețată locală și este absolut delicioasă. Let's go! Okay, let's go. Alo, fac mâna la umbra. Încă o zi plină de fugăreală. Fugăreală! Nu știu dacă fugăreală e un cuvânt, dar Acum este. Este. La ce am făcut noi am inventat un nou cuvântul cuvânt. fugăreală. Fugăreală. Altcumva nu se poate, nu ai putea altcumva exprima ce am simțit tot turul ăsta. Da, Deci aveam eu sentimentul, nu zic că a fost foarte frumos. Aveam eu sentimentul ăsta că turul este tururile în general, tururile astea de grup, așa, sunt cumva alergate, ești grăbit, ai un itinerar foarte compact, trebuie du-te rapid la locație, de la parcare, după aia vezi pe acolo, te liniștești puțin, tragi o gură de aer, mai filmezi puțin în cazul nostru și după aia, hop, trebuie să mergem că altfel pierdem autocarul, pardon. Da. E interesantă și această experiență. Ce am văzut a fost super. Deci zona de visitat e super. E super, dar chiar recomand, dacă aveți curaj să închiriați o mașină și permis și nervi, că traficul în Japonia, de cât am văzut, este cam strict, la fel cum și ei. Adică, dacă aveți bani de amenzi, în cazul în care vreți să fiți YOLO, mergeți cu mașina, mergeți singuri, bucurați-vă de zonele în care mergeți. Mă lăsăm gluma deoparte, nu neapărat. Dacă conduci cu grijă și știi să conduci, normal că n-ai probleme. Dar mai degrabă te duci pe cont propriu și stai cu trei via locație și filmezi, pozezi, decât să stai după cineva. Este foarte greu. Nu să stai după cineva să stea după tine. Că aia e chestia. Trebuie tot timpul să fugi, să nu pierzi. Că și acum deja trebuie să grăbim puțin pasul, că pleacă autocarul fără noi. Da, și pleacă la fix. La fix, nu. Deci știi cum s-a făcut ora care au zis-o? Deja ușa e închisă. Bye, Mont Fiji! Bye, că merem în Hakone. Da, acolo nu cred că o să-l vedem. Ia, hai să întoarcem un pic. Ia că... Vede? Se vede. Bye, Mont Fiji! A fost super. Sunt obosită, dar... De-aia aștept să dorm. Nu mai pot. Super. Mă tot mănâncă nasul de la... Dacă aveți alergii, ca și mine, luați antihistamine înainte să veniți. Dragilor, cam asta a fost și muntele. L-am văzut, ne-a plăcut, nu mai venim. Glumesc. Am vrea noi să mai venim. S-a încheiat o zi plină de trepte, de peisaje și suveniruri care nu știu unde le mai pun. Dacă ți-a plăcut, dă-ne un like, un subscribe și stai pe fază că aventura continuă. Bine, era frumos să mai îmi trimite cineva o valiză în plus. Ne vedem în Tokyo? Nu știu, surpriză!